Salut, mulțumesc că ai acceptat să vii în live cu mine. Încântat. Deci, la mine, ca de obicei, tehnica o leac de fail, dar ce să fac? Asta e viața. Sper că ne auziți. Încerc să-l setez, deci nu vrea. Ok, 2 secunde. Ok, nu vrea. Bine, o să-l țin în mână. Iulian, salut! În primul rând, încă o dată, salut la toți care ne urmăriți aici. Iulian este participant la Retreat-ul Regăsirea Sinelui, la ultima ediție, în martie. Am avut această onoare, această plăcere să-l avem alături pe el și pe iubita lui, pe ființa lui dragă. Și pentru asta îți mulțumim, Iulian, pentru încrederea acordată, pentru timpul acordat, pentru energia voastră frumoasă și îți spun bine venit în live cu mine, cu noi, cu acești oameni frumoși care s-au alăturat de noi. Cum te simți în seara asta? Mă simt foarte bine. Da, chill. Așa. Noi o să merg cu câteva întrebări către Iulian și îți mulțumesc tare mult că ai acceptat această provocare, care nu pentru toți este ușoară, dar sperăm că acest live să fie unul bun, fără failuri tehnici, cu toate că țin acum telefonul în mână și tare, nu e incomod, să încerc să setez cumva. Nu vreau. Ok. Deci, ce să fac? Bine, acum 2 secunde. Să mă iertați, așa e din treabă. Stricăm o leacă frumusețea asta de peisaj ca să încercăm să resetez tot treaba asta când mă relaxez. Iulian, îmi cer mii de scuze. Iată așa. Nu e așa frumos, dar o să fie mai comod pentru mine. Deci, cum ziceam, Iulian e participant la retreat. A fost la ediția din martie. Acum cam cât a trecut? Deja eu am pierdut timpul vreo lună aproape? Da, Mai mult? mult de o lună a trecut deja. Mai mult de o lună. Cum te simți după o lună, Iulian? Hai să începem din moment prezent înapoi. O să mergem în trecut, în prezent, dacă ești ok cu asta. Deci, la prezent, mă simt mult mai împământat, să spunem așa. Deja au trecut toate emoțiile alea noi, toată experiența aia cumva simt că s-a așezat o mare parte. Sau poate nu chiar mare parte, încă urmează să descoper, dar da, acum sunt mult mai ok. Am revenit înapoi la rutina mea de zi și tot descoper în fiecare zi câteva chestii noi. Super. Dar cum te simți? E că acum, după o lună, cum se simte Iulian? Spune că mai calm și mai atent la ceea ce se întâmplă în jur și ceea ce se întâmplă în minte. Pot să disting anumite emoții, gânduri mai bine ca înainte, să spunem așa, sunt mult mai prezent, mai liniștit. Iulian, mulțumesc tare mult pentru această împărtășire și hai să mergem un pic în trecut. Un pic în trecut, dacă ești de acord, în momentul în care ai zis ok, eu o să merg, accept provocarea asta să merg la retreat. Ce s-a întâmplat în momentul acela? În sufletul lui Iulian, în decizia lui Iulian, cum a făcut această decizie? Dacă dorești să mergem încolo, e ok, dacă nu. Da. Eu știam de retreat cam jumătate de an, cred că, puțin mai mult de jumătate de an, tot datorită Madalenei. Și m-a interesat
m-a interesat. Din ce am văzut și din spusele altora, mi-a părut destul de diferită experiența. Cumva ceea ce mă atrage și pe mine, am văzut multe sesiuni de meditație, multe sesiuni de respirație și băi reci. Asta era una din provocările mari pe care vreau să le încerc. Împreună, integrat în experiența asta, nu de sine stătător. Și da, cumva eram într-un moment al vieții în care simțeam că e nevoie de ceva mai mult, e nevoie să mă provoc singur pe mine, să încerc o etapă nouă, nu știu cum, un pas spre un necunoscut. Și cumva pentru mine retreat-ul ăsta pare necunoscutul ăla în care necunoscut misterios, să spunem așa. În care nu știu, mă aștept, nici nu vreau să-mi fac așteptări, dar simt că asta cumva are potențialul să schimbe viața. Că am avut așa momente în trecut, uitându-mă în viața mea, am avut puncte de întoarcere sau de corectare a drumului, nu știu, cam așa ceva. Da, schimbări, provocări, ajustări, putem să le... Care cumva schimbau complet cine sunt eu și cum gândesc și încotro merg. Și am simțit că retreat-ul ăsta are potențialul să facă așa ceva. Wow. Mulțumesc tare mult pentru aceste reflexii. Cu siguranță cu toții am avut multe puncte de astea de când alegi calea, o iau la stânga, o iau la dreapta. Sunt frumoase momentele astea. Nu știu, pentru mine sunt foarte scary, foarte înfricoșătoare uneori, da? Mai ales înainte. Țin minte când venea vorba de o schimbare de asta, parcă toată ființa vibrează și pe cât de excited, pe atât de frică și dar de fiecare dată când am făcut aceste alegeri cu inima, a fost ceva frumos și lecții au fost wow. Da, tu ai menționat ceva referitor la așteptări și chiar vreau să te întreb. Acel Iulian chiar nu a avut nicio așteptare în afară de baia cu gheață, că vreau să mă atența. Deci am avut, de fapt, niște așteptări, dar încercam să nu mă agăț de ele. Pentru că știam că să-mi fac așteptări și ele, mare parte nu să îndeplinesc, pentru că nu știu exact ce se întâmplă acolo. Și nu știu procesul, nu știu cu ce să compar. Și tot ce știam era ceea ce am citit și pe site, ceea ce am auzit de la alți oameni ca experiență personală, cum a fost. Și asta cumva mi-a creat așteptările cele că asta e un proces mult mai adânc decât o simplă odihnă la mare sau mai știu. Deci e un lucru care eu îmi spuneam mie că asta trebuie de încercat măcar o dată în viață. Așa o experiență. Da, și evident aveam așteptări doar față de ceea ce practicam și singur și ceea ce mi era interesant. Spre exemplu, aveam niște așteptări să descoper tehnici de meditație noi. Să-mi văd unde pot să ajung eu cu asta și cât de avansat, de fapt, pot să... La ce nivel pot să ne dezvolt, de fapt, skill-ul ăsta. La fel și cu respirațiile. Am încercat, adică meditațiile, respirațiile astea au fost peste așteptările mele. Chiar am scos mult și am înțeles că eu, de fapt, eram la cel mai basic level când mă ocupam cu asta și eu mă ocup de ani buni, să spunem așa, de meditație, de Wim Hof, tehnica lui și credeam că desizit, adică până aici spate și meditam, cred că maxim
câte jumătate de oră. Era un moment. Dar acolo cumva am descoperit că se poate și mai mult, se poate de ajuns și mai departe cu asta și să iau de acolo și mai multe lecții, reflexii și așa mai departe. Mulțumesc tare mult, Iulian. Mersi tare mult. Ard din răbdare să te întreb de baia cu gheață. Cum a fost pentru tine provocarea asta? A fost... am avut anxietate înainte să mă bag. Știam că ea urmează și asta era abia a doua zi a retreat-ului și deja era provocarea asta și mă gândeam că wow, this is it. Ori da, ori ba. Da, da. Și a fost... m-a ajutat mult pregătirea dinainte, să-mi calmez mintea, să mă detașez de gândurile cele care îmi spuneau că asta eu nu pot, că asta doare, că se întâmplă ceva, să ne îngheță un deget, nu știu, lucruri de genul. Da, da, da. Și pregătirea a fost m-a ajutat foarte mult. După care prima încercare, primul contact a fost foarte dureros. A fost nici nu știu cu ce să compar. Pielea ardea și îngheța în același timp. Dar și cu ajutorul lui Vadim, cu ghidarea lui și cu exercițiile de respirație și de revenire la sine, m-a ajutat totuși să-mi detașez senzațiile de corp. Să înțeleg că asta e normal, că așa și trebuie să se întâmple. Și pur și simplu să găsesc locul în care eu pot să stau calm. Nu știu, e un loc care nu prea îl poți descrie în cuvinte, dar e un loc foarte adânc, aș spune așa. Adânc și liniștit. Și în locul ăla, dacă ajungi, tu înțelegi de fapt cât spațiu tu ai în tine și cât de bogată e lumea și interioară. Wow. Da, cam așa a fost prima experiență, n-am simțit timpul. Timpul, în general, și-a pierdut însemnătatea atunci, nu știu cât am stat, parcă am stat 10 minute, parcă am stat un minut. Nu mai înțelegeam, dar a fost wow, da. Și după asta a doua oară am încercat. A doua oară a fost cumva mai simplu deja, cu mai mult curaj. Așa de frumos ai exprimat în cuvinte, wow! Prima dată aud așa descrierea acestui proces, cum se simte din interior. Wow! Mulțumesc tare mult! Eu pentru prima dată, cu toate că mă consider o femeie, să zicem așa, curajoasă, uneori chiar băiețoaică, prima dată nu am rezistat, am stat cred că vreo 30 de secunde în suferință, de asta continuu, și după care s-a apropiat Vadim de mine și cu ghidarea lui chiar a fost excepțional și într-adevăr, cum spui și tu, am ajuns în acel loc unde simți că e și emptiness, și love, și goliciune, nu știu cum să zic în română, că sună un pic diferit, dar parcă e un loc unde nu-i nimic, dar este tot. Și atât e de mare, și atât e de profund, și atât e de liniște acolo, și nu sunt nici gânduri, nici frici, nimic, doar eu sunt. Da. Eu sunt totul și eu sunt nimic, așa, nu știu cum să exprim asta, chiar în cuvinte e greu, dar tu ai formulat atât de frumos, îți mulțumesc pentru asta, wow, tare, tare, tare bun, mersi. Nici nu știu, m-am pierdut, mai avem întrebări, dar le-am uitat, m-am luat cu această senzație, wow. Așa, hai să ne întoarcem înapoi la momentul acela. Totuși, dacă ar fi fost un moment din asta care... A fost un moment în care tu ai zis
auzit asta sau am văzut asta sau care a fost exact momentul în care ți-a zis gata, eu trebuie să merg la acest retreat? Ce a atins pe tine personal ca să iei decizia, că totuși e o investiție de bani, de timp, de aranjarea familiei, a lucrului, a afacerii, mai ales Da, voi fiind oameni de afaceri, sunteți ocupați și asta este de apreciat. da, au fost m- cam greu îmi amintesc acum momentul acela, dar eu țin minte că cumva în acel moment sau în perioada aceea în care merge vorba de retreat, cumva tot s-a așeza așa, în așa fel, de parcă spre asta duce. Adică eu spre asta cumva merg, asta mă atrage. Și pe lângă asta, nu însuși retreat-ul era provocarea pe care vreau să încerc sau experiența și nouă, dar erau niște lucruri care retreat-ul ăsta indirect le afecta și ele în sine erau niște provocări aparte cu multă valoare. Trebuie să lasă care eu afacerea trebuie Ceva, să eu te-am pierdut. să Îmi cer scuze, eu un pic te-am pierdut, nu știu dacă restul tot. Dacă ai putea să repeți ultima frază, că nu am auzit. da, deci una din provocări pe care am reușit, am vrut, de fapt, să o fac și am reușit, era să încerc să las afacerea să meargă fără mine, să văd cum o să decurgă. Că asta era una din tot așa fricile care retreat-ul indirect le-a afectat sau le-a descoperit, să spunem așa, pentru că eram foarte implicat în lucru, adică eu nu luam nimic timp liber pentru mine. Practic, în weekend lucram, seara lucram, sau dacă nu lucram, eram cu gândul la lucru mereu și rezolvam problemele în cap. Și asta la fel a fost o altă provocare care cred că poate și era să o fac fără retreat, poate nu știu, dar ăsta a fost ca un fel de pod pe care trebuie să-l ard și să trec peste dâns și să-l ard, să nu mai să știu că eu asta pot să fac, să gestionez în așa fel afacerea și alte relații și lucruri. Deci da, cumva analizând și câte aș putea eu să învăț noi, lucruri noi și experiențe noi în jurul la retreat-ul ăsta ne-a dat cumva impulsul ăsta că eu trebuie asta să încerc. Eu trebuie să... Dacă nu încerc acum, atunci când? Asta rămân mereu cu ideea asta că am încercat și m-am oprit la un moment dat. N-am mai mers mai departe pentru că m-am 1, 2, 3 și... Da, cumva a fost un moment mai lin, nu a fost un aha, acum sigur trebuie să merg. Am înțeles. Cam așa. Eu, iarăși, sunt curioasă de ceea ce ai spus tu referitor la ca iar spodul cu această frică că să lași gestionarea afacerii pe atâta timp, pe o săptămână, da? Acum, când te uiți în urmă, ce este referitor la această decizie, acest pas, care s-a început deja până la retreat, nici spunem așa, parte din retreatul actual, dar una din provocări de la retreat, înainte de retreat. Da, a fost, eu spun că a fost o experiență foarte valoroasă. Eu am înțeles că eu nu trebuie să fiu, adică nu e neapărat să fiu implicat în toate procesele. Nu trebuie să mă bag în motorul la mașină să mă uit neapărat cum el lucrează, ca el să lucreze. El poate să lucreze dacă eu îi dau pași și conduc mașina sau mă ocup cu lucruri mai importante. Și am înțeles că dacă este dorință,
se poate de atins orice. Trebuie să existe ceva mai adânc care să te împingă să faci anumiți pași. Și am simțit, acum, uitându-mă în urmă, văd cum parcă pașii ăștia o vin de la sine. Am făcut unul, a doilea era deja mai ușor să-l fac și tot așa. Era important să încep. Și inerția cumva te ține mai departe să atingi anumite obiective. Mersi, mersi tare mult, Iulian, pentru aceste răspunsuri atât de frumoase, poetice. Prieteni, dacă voi aveți întrebări la Iulian sau la mine, care noi o să le alegem, care putem să le răspundem, o să le răspundem, care nu, o să le apreciem oricum. Dacă aveți întrebări, puteți să le scrieți mai jos, eu am să le citesc, Iulian tot o să le vadă aici. Și vă îndemnăm să fiți în continuare alături de noi și dacă aveți careva propuneri, sugestii, întrebări, să le dați. La noi a venit Alex, feciorul lui Vadim și feciorul meu. Chiar în acest moment au intrat pe ușă. Deci la noi azi se întâmplă multe. 2 secunde. Așa, continuăm acest live, multă bucurie. Iulian, mersi tare mult. Ce vreau să te mai întreb referitor la retreat? Dacă ne întoarcem în acel moment unde ai intrat pe partea retreat-ului și a început retreat-ul, cum te-ai simțit pe în această aventură de 7 zile, în acest proces profund? Sau cum a fost? Ce a fost pentru tine? Aventură, proces, odihnă, toate amestecate. Cum s-a simțit acele 7 zile pentru tine? Nu neapărat de intrat în detalii, ce am făcut. Tu mă auzi? Da, acum s-a întrebat puțin. Ziceam că dacă ne-am întoarce în acele 7 zile, cum s-au simțit acele 7 zile pentru Iulian? Cum a fost acest proces, această aventură, ziceam mai devreme? Da. Mă aud ok? Eu te aud, da. Okay. Eu te aud. Deci, simțeam de parcă s-a început un film, dacă așa, pe scurt spun. Când am intrat pe poartă, că eu știam că 7 zile se petrec aici. Nu știam exact ce să urmeze, știam numai câteva lucruri care să urmeze. Nu știam exact cât de mari să-mi setez așteptările. Dar au fost, după 2 zile, cred că, când n-am avut acces nici la telefon, nici la internet, la nimic, și după câteva deja experiențe trecute acolo, eu am înțeles că m-am trezit într-o dimineață cu senzația și că Iulian, acel vechi, a rămas după poartă. Și a intrat o versiune complet nouă, neatinsă, care timp de 7 zile a acumulat cunoștințe noi, experiențe noi, reflexii și înțelepciuni, aș spune. Da, și cumva am simțit că am lăsat rolurile pe care le jucam în viața mea acolo, afară. Și aici, pe teritoriu, pe loc, în aceste 7 zile, eu nu aveam niciun rol, de fapt, pe care trebuie să-l joc. Eu eram eu, simplu. Și nici nu puteam să ne explic cine să anume. Pur și simplu mă simțeam eu însuși și atât. Și asta a fost una din cele mai mari așa, descoperiri, că câți ani eu am jucat anumite roluri. Și niciodată
foarte puține momente erau în care eu conștient ieșeam din asta și încercam să mă mențin în afara rolurilor mele și să stau eu cu mine, să fiu în prezent mai mult. Da, cam asta, așa impresia am avut la început. Ce frumos ai exprimat. Wow! Dacă îi dau o denumire la acest film, genul, la genre, ce genre îi pune? Cum a fost acest film pentru tine? Genul, Da, mai greu e ok dacă nu poți să-i dai nicio denumire, nu știu de cum să mă rupi. dar ca gen, cred că o autobiografie Autobiografie, tare frumos, wow. sau o biografie, de fapt, că aș face eu singur despre mine film. Da, în fine, cam în direcția aceea. Un film biografic, să spunem, Da, da? film. Da, wow, ce frumos. Tare, Parcă tare. film biografic. Cum pentru că și pe loc, acolo, în retreat, am revăzut foarte multe momente din viața mea trecută. Din viața de până acum. Și momente grele, și momente urâte, și momente frumoase, momente pentru care sunt recunoscător până acum și o să fiu mereu. Și da, a fost puternic. Tare frumos. Mulțumesc tare mult. Uite, Lili, colega voastră de la retreat, colega participantă, pentru noi participantă, întreabă care e cea mai mare lecție pe care ai luat cu tine? Lili, mersi pentru întrebare. Cea mai mare lecție care am luat-o pentru mine? Complicată întrebare. Nu e una cea mai importantă sau cea mai mare, sunt cumva mai multe, dar una dintre însele aș spune că eu sunt totul și sunt nimic în același timp. Sau în același timp și totul și nimic nu e întâmplător, nu se întâmplă pur și simplu. Toată însemnătatea, de fapt, eu dăm noi, cum era și vorba și că sensul vieții e să-i dai tu sens. Și dacă crezi că viața nu are sens și tot ce faci tu nu sprinești și rău, cam așa și mintea ta spre asta să se focuseze, la asta să se ducă. Asta numai așa să observe. Eu am văzut oameni care nu-și văd deloc potențialul, care nu-și văd deloc și pot talentele lor, și văd alții, de fapt, între și ei singuri nu văd. Ei sorbi, din cauza că mintea nu le dă voie asta să vadă. Atât de mult timp a trăit în jocurile astea minții. Și dacă crezi că poți și crezi că tu ai capacitățile, că tu ești bine, știi unde mergi, îți alegi un scop spre care să mergi, cam mintea se focusează anume la chestiile care să te ajute să atingi scopurile astea. Așa că cam asta e una din lecțiile afabile, aș spune. Este tare, tare mare lecție. Îți mulțumesc că ai împărțit-o. Se vorbește mult despre asta în cărți diverse. Am citit tare mult despre asta, dar a ști informația asta și a o simți, atât este de diferit și atât de diferit simte. Cel puțin pentru mine, observ că e wow. Când o percepi la nivel de minte și când o percepi la nivel de suflet și poți să o verbalizezi așa cum ai verbalizat-o tu,
Asta este ceva wow și îți mulțumesc pentru această reflexie. Vadim că are o întrebare. Ce lucruri practice le folosești pentru tine care ai descoperit la retreat? Ce folosești astăzi? Deci, eu cu Madalina am făcut un obicei fiecare dimineață să facem sesiuni de meditație. Sau împreună, sau fiecare în parte, dar cumva asta ne-a intrat în rutină. Asta a fost până acum, dar acum cumva facem mai des cele ghidate și neapărat cu respirație inclusă. Asta curăță mintea și te setează toată ziua înainte. Irean, te-am pierdut un picuț, probabil. Tind spre fac... Sorry, te-am pierdut iar. Da, nu știu, la mine parcă merge smooth, nu știu, ori că e de la mine, ori poate ceva. În fine, am auzit de dușuri reci, dar un pic întrerupt și am auzit de meditație. Prieteni, spuneți-ne, vă rog, dacă ne auziți, dacă suntem pe fir. Eu acum văd ok, parcă s-a restabilit. Live-ul nostru de azi e cu provocările. Da. Dar multă energie, știi? Și să opresc aparatele. Da, deci spuneam că dușurile astea au fost dușurile contrastante. Adică cald, după asta spre rece, fac de când am ieșit de la retreat. Cred că n-am scăpat niciunul. Și mai des facem băi, tot așa, băi contrastante. Ne băgăm în apă caldă, după aia în bazin rece. Și cam este două practici la noi aproape zilnice. În rest, recunoștință ar mai fi. Cumva în timpul meditației sau în afară meditației, pur și simplu mă opresc din ce fac și încerc să observ ce am în jur, unde sunt eu, și mă sunt, cum mă sunt. Asta, apropo, asta e încă o chestie care o facem, facem tracking de emoții. Fiecare zi, de 2 ori pe zi minim, să vedem cum mă sunt la moment. Și asta ducem cont în așa fel cum ne-am simțit zilele trecute și deja nu mai pare așa de oribil când simți într-o zi rău și îți pare că toată luna a fost așa rău. Și asta putem un plus. E superbă practica asta și atât de mult mă bucur că o faceți. Wow, e tare, tare bun. Lili spune, noi cred că toți am fost uimiți de chestia asta, că cineva vede noi mai mult decât noi înșine. Dar s-au luat câteva pânze de pe ochii noștri. Da. Lili, mersi pentru asta. Într-adevăr, mai greu să te vezi pe tine, dar cred că în contextul potrivit, cu ghidarea potrivită, asta și intenția retreatului, regăsirea sinelui, ca voi să vă vedeți pe voi înșivă, să vedeți calitățile voastre, să vedeți abilitățile voastre, să vă uitați acolo unde nu vreți să vă uitați, în viața de zi cu zi, deoarece este greu, uneori este foarte dureros, dar cu ghidarea potrivită, să spunem, având alături susținerea necesară, este posibil. Nu știu cum a fost pentru tine, dacă să ne ducem un pic în momentele astea mai, hai să spunem, mai grele, da? De la retreat, fără neapărat ca să intrăm în careva detalii exacte, dar dacă ne aduce într-un moment care mai dureros, cum a fost pentru tine această experiență? Ce te-a ajutat, poate, dacă vrei să spui ceva referitor la asta? Da. Pentru că la retreat, da, este o vilă frumoasă, sunt oameni extraordinari, bazin cald, tot ce trebuie ca să petreci o vacanță, să zicem așa, de 7 zile, dar este mai mult decât o vacanță și chiar se lucrează mult, atât cu emoții frumoase, dar mergem și ne uităm
și acolo unde doare. Da, au fost, în general, a fost o experiență foarte nouă și foarte diferită de ce și știam eu. Sau credeam că știam despre retreat-uri. Acum îmi dau seama că eu știam numai de denumirea, că asta e retreat și acolo să fac anumite practici, dar niciodată nu înțelegem esența. Și am înțeles că acolo e odihnă pentru corp și lucru pentru minte, mult. Dar în același timp, după ce faci lucrul ăsta, mintea ta se odihnește pe parcursul la nu știu câte luni înainte, cred că. Poate toată viața. Depinde cum procesezi. Dar, da, momentele cele grele, în momentele cele eu am înțeles că cumva eu nu mă lupt și cu ce mă lupt eu nu are așa mare nu vreau să spun că nu are importanță, e mai degrabă eu îi dădeam prea mult însemnătate sau prea mare importanță. Credeam că asta ne afectează ne toată viața și înainte și după și dar de fapt asta erau niște, nu știu, chestii de moment care apăreau regulat. Și m-am învățat să le observ, m-am învățat, da, m-am învățat să apreciez locurile de unde am venit și oamenii din jurul meu, să apreciez părinții foarte mult. Relația cu a schimbat. A început să schimbe încă până la retreat. Super. Da, sorry. Ilean, ești? Da, eu sunt aici. Da. Te-am auzit că s-a schimbat foarte mult relația cu părinții, chiar și după retreat? Da, s-a schimbat după retreat, adică înainte de retreat, a început să schimbe și eu cred că merge în direcția cea bună. Erau multe chestii nespuse care au fost scoase și deja merge cumva mult mai liber comunicarea. Și ei sunt mai înțelegători și eu sunt mai calm cu ei și mai înțelegător. Deci asta e un plus foarte mare, eu cred. Pentru că de aici pornesc multe probleme la mulți din noi. Da. Și cred că e important să începem de la rădăcini. Da. Prin părinți vin multe. Atât abundența, cât sănătatea, cât direcția în viață, cât claritatea, cât puterea interioară, încrederea. Și aici tema este lungă, nu se intru adânc în ea, dar o relație bună cu părinții are multe beneficii, chiar dacă părinții nu sunt în viață. Poți să îmbunătățești relația cu părinții, cu ambii. Chiar dacă ambii nu sunt în viață, se lucrează, se poate de lucrat și de extras lecțiile de acolo pentru a recapăta putere, forță, abundență, sănătate și tot ce ne dorim. Mersi, Iulian, tare, tare profund. Vadim spune că noi cred... Nu, așa. Vadim întreabă, cum ai interpretat stările tale și percepția despre viață, muncă, relații, înainte și după experiență? Cum aș interpreta? Până la retreat, munca făcea cam 90% din viața mea, 80,
90, cam pe acolo. Și nu vedem. Eu aveam momente când eu mă duceam în vacanță și eu tot lucram. Și tot la lucru mă gândeam și tot mă verificam de ce acolo, de cum... Îmi pare că fără mine nu se face nimic. După asta cumva au devenit nu mai puțin, nu că mai puțin semnificativ, dar mai degrabă că eu pot să ating aceleași rezultate, dar fără să mă stresez din cauza asta sau să mă consum într-aiurea. Și cumva încerc să aplic asta. Și văd cum încet să merg lucrurile spre bine. Abia ai început. Da. Și legat de relații, la fel, la relații, eu cred că am se schimbau lucrurile și până la retreat deja. Și observam că eu sunt mai empatic ca înainte, mai înțelegător și pot să influențez anumiți oamenii cu anumite chestii sau cu anumite acțiuni, gânduri în mod frumos. Și după retreat m-am convins că asta și-ar trebui să fac în continuare, ar trebui să dedic mai mult timp spre asta. Să ajut oamenii, să învăț oamenii ce știu și eu. Aha, tare frumos. Aici chiar vreau să menționez că Iulian s-a ocupat mai ales în ultima perioadă de designul website-ului, Engage, a refăcut branding-ul. Noi adorăm culorile pe care le-ai ales, designul pe care l-ai ales, cu inima mea rezonează atât de mult, mai ales în ultima perioadă. Îți mulțumesc că simți, îți mulțumesc că faci acest lucru creativ cu toată inima ta și că ești în serviciu oamenilor cu un lucru atât de frumos, atât de creativ și chiar îl faci cu toată inima asta, simți cu toate fibrele tale și o spun din experiență directă de lucru cu tine, cu Iulian. Așa că dacă aveți nevoie, adresați-vă la Iulian pentru branding, pentru ce mai faci, Iulian, zi-mi tu ca să nu cunosc termenii ăștia foarte bine. Fac identități de brand, începe de la logo, tipografie, interfețe pentru aplicații, pentru site-uri, design grafic, tot ce ține de design grafic digital și social media, motion design, diferite videouri, tot ce ține de animație. Cam asta, da. Nu știam de video. Nu știam. Cred că Vadim știe. Eu nu știam. Mersi tare mult, prieteni. Cine o să aibă nevoie, puteți să-l găsiți pe Iulian. Eu am să-l taghez în această postare ca voi să puteți să-l găsiți cu ușurință. Puteți să vă uitați la noi pe website, să vedeți cum arată și ca să simțiți stilul lui Iulian, cum lucrează. Noi suntem foarte mulțumiți și vă mulțumim din suflet. Și ție și Mădălinii. Lucrați împreună cu Mădălina? Da, ea tot face parte din echipă, ea se ocupă mai mult de partea din spate, în care nu se văd toate lucrurile, dar muncim împreună. Așa este câteodată. Asta e munca, asta, mai ales a antreprenorilor, multă muncă în spate care nu neapărat se vede pe Instagram, pe rețele, dar e mult de lucru. Așa e. Vroiam să citesc aici, Tăniuș a pus un comentariu așa de frumos. A spus: Iuliana, îți admir curajul. Pentru mine și tu și Mădălina sunteți încă foarte tineri, copii, încă. Pentru Tăniușa voi încă sunteți copilași, dar ați ajuns la așa reflexii și căutări. Wow, sunteți foarte bravo. Tăniușa, mulțumim tare mult pentru această comentariu. Chiar
Chiar Madalina este foarte tânără, tu la fel și așa o profunditate aveți ambii că noi suntem uimiți. Eu la mei 33 de ani, cu 20 de ani de dezvoltare personală și spirituală în spate, chiar sunt uimită de rapiditatea cu care se întâmplă lucrurile astăzi, de deschiderea oamenilor către acest lucru, de deschiderea viziunii pentru a manifesta în viața noastră ceea ce merităm, de fapt. Că este dreptul umană nostru a fiecăruia să îndeplinim orice dorință noi avem, să spunem așa, care este nobilă. Să văd dacă mai sunt careva întrebări. Iulian, pentru cine, după părerea ta, întreabă Vadim, este această experiență necesară și urgentă? Mersi, Vadim, pentru Trebuie să spun nume concrete sau să descriu cam persoana? Poate persoana care crezi tu că, cine crezi că ar avea nevoie urgent de asta? Spunem un tipaj de persoană. Nu știu dacă e foarte uman să numesc tipaj. Vorbesc mai mult în termeni actoricești, să mă iertați. Da. Păi, eu aș spune că oamenilor ca mine, care mereu tind spre lucruri noi și necunoscute, pentru că acolo se află, de fapt, cunoașterea de sine și cunoașterea lumii. Și oamenilor care se simt cumva pierduți, care nu se... Iulian, te-am pierdut, încerc scuze, te rog să repeți, pentru că chiar e valoros. Care s-au pierdut pe ei, că am auzit de la câteva persoane că ei nu mai știu ce fac în viață și nu mai știu cu ce să ocupe în viață sau ei lucrează cumva sau trăiesc ca zombie, pe automat. Și nu-și dau seama de ce. Da, deci cred că dacă cineva se regăsește în așa provocare a vieții și vrea să deschidă puțin ochii, eu cred că merită să încerce măcar niște practici. Dacă nu retreat, poate să înceapă cu niște practici, să vadă că se poate și altfel. Și da, cred că așa. Părinților, evident, doar că, din păcate, nu toți părinții pot să-și permită așa ceva. Și unii părinți cred că sunt prea multe layers, cum ar fi. Da. Prea multe bariere, să spunem așa, până ajungi acolo. Adică tu nu poți să duci un om la retreat care nu a auzit, nu știe ce înseamnă meditație sau... Adică trebuie din început așa câte puțin. Exact. Părinți, ca să înțeleagă să se înțeleagă și ei pe dânsi cum se simt, cum funcționează. Ai exprimat tare frumos, Iulian. Mulțumesc tare mult. Eu aș putea aici să împart, de exemplu, cum a fost la mine. Eu am început să lucrez asupra mea de mică, de la 13 ani, și la un moment dat, când am început să merg la retreaturi spirituale, asta a fost cu mulți ani în urmă, mămica mea tot a observat, de ce se întâmplă cu tine? De ce ești așa diferit? De ce nu știu ce? Și mămica întotdeauna a tras chestiile astea, dar niciodată nu s-a, spunem, până atunci, niciodată nu a făcut lucruri de genul ăsta. Și observând că la mine în viață schimbă lucrurile, că pe toate planurile, și profesional, și personal, și relațional,
a început să-mi pună ea întrebări, da, ce se întâmplă, da, ce faci, da, cum a fost acolo, da? Și eu am început să-i povestesc, e că așa. Și chiar mămica noastră a fost la câteva retreat-uri de-a noastre, plus la asta deja este de ceva timp în dezvoltarea spirituală, dezvoltare personală și pot spun că la început, când mămica îmi dădea aceste întrebări și a venit la retreat, pentru mine era straniu, zic, wow, zic, mămica, așa de... Eram cumva șocată, mă gândeam că asta e pentru, știi cum, pentru tineret, să spunem Da, așa. Eu când am început această cale, acum nu mai cred așa, dar atunci mă gândeam așa, zic asta, cred că e pentru tineri, dar mămica mea atât de entuziasmată era de ce se întâmpla la mine în viață, că ea, de ce stă să încerc și eu? Și acum, în genere, eu nu recunosc că la ea viața foarte mult s-a schimbat. A început a avea niște hobby-uri care, wow, și să facă niște acțiuni care întotdeauna mă las cu... Eu, parcă suntem ambele, când vorbim, ambele avem ce discuta, parcă vorbim aceeași limbă, e foarte interesant. Deci, ce ține de experiența mea, ce am vrut să adaug că depinde de persoană, depinde unde se află, la ce nivel se află, la ce nivel, și aici mă refer la nivel de flămânzime, să zic așa. Ce nivel de flămânzire are această mămică, acest tătic, acest părinte, ca să facă o schimbare. Și cred că asta nu doar la părinți, dar și la prieteni, și la relații, și la toți oamenii din jur, atunci când vedem că cineva s-a schimbat, că spunem că îi merge bine într-un sens sau altul, persoanele care sunt deschise la minte întotdeauna întreabă, de ce ai făcut, de unde ai mers, de ce s-a întâmplat. mhm. Și asta este frumos, îți mulțumesc tare mult. Lili, mersi tare mult pentru comentarii. Așa, eu văd că întrebări nu mai avem. Deja a trecut o oră, atât de rapid trece timpul, Da, mai da. ales la vreme, eu sunt șocată. Ileana, îți mulțumesc tare mult. Pe această cale, înainte să spun la revedere, vreau să anunțăm specific în acest live, încă nu anunțăm, să spunem așa, public, dar pentru toți cei care se gândesc să vină la retreat-ul Regăsirea Sinelui, este o mare, mare probabilitate să fie acest retreat ultimul în limba română. Dacă cineva din voi ne urmărește și a dorit enorm de mult să ajungă la retreat-ul Regăsirea Sinelui, anume în limba română, și nu cunoaște limba engleză, vă recomandăm cu toată inima să veniți acum. Mai sunt câteva locuri libere, nu știu exact cât, Vadim se ocupă de calificarea la retreat. Dacă v-ați dorit neapărat să ajungeți și nu cunoașteți limba engleză, vă recomandăm să ajungeți la acesta din mai. Oricum, noi continuăm calea, suntem enorm de mulțumiți participanților pentru încredere, suntem enorm de onorați să lucrăm cu oameni din Republica Moldova și din România, cu vorbitori de limba română și mereu o să facem cu mare drag atunci când va fi posibil. Vreau să vă mulțumesc, Iulian, vreau să-ți mulțumesc pentru timpul tău, pentru provocarea acceptată, pentru curajul tău, pentru website-ul frumos care continuă să lucrezi la el și să ne bucuri inima și ochișorii cu toată frumusețea pe care o creezi. Ție, Mădălinii, un mare închin din partea noastră, pentru că faceți lumea mai frumoasă prin faptul că sunteți, că faceți ceea ce vă place, că sunteți în serviciul omenirii în cel mai bun mod, în cel mai respectuos mod pe care puteți să-l oferiți și de asta suntem siguri. Asta se vede, se simte în toată ființa a ta, a Mădălinii și pentru asta ne închinăm, pentru acest respect și serviciu umanității care îl faceți. Cale deschisă, noi vă spunem la revedere la toți, mulțumim că ați fost alături de noi, că ne-ați susținut și pe rând, dacă vrei să mai spui ceva la sfârșit, Iuliana, am vorbit doar eu, mă ierți. Mulțumesc mult, Ana, mulțumesc mult, Vadim, mulțumesc mult, Angela, sper că să vadă video. Ați fost extraordinari și în retreat și sunteți după retreat cu ceea ce faceți, cu toate experiențele, cu efortul pe care îl depuneți în fiecare zi. Chiar
face o diferență și o schimbare în lume. Vă mulțumim mult. Mulțumesc. Eu și mă... Mersi frumos. Mersi. Vă dorim o seară bună, Iulian. Mulțumesc. Salutări Mădălinii. La revedere la toți. Pa, pa! Pa, pa.